Salut! Astăzi m-am gândit să filmăm un material despre cum aș face eu dacă aș avea nevoie să mi-achiziționez o mașină nouă. Un lucru destul de sensibil din perspectiva mea, fiindcă sunt convins că atunci când achiziționezi o mașină, fiind un produs atât de costisitor, este foarte important să faci o alegere bună și să achiziționezi cel mai bun produs pentru fiecare dintre noi, să reușim să ne mulțumim toate nevoile. Așa că m-am gândit să ajungem la prietenii mei și partenerii mei din Cluj, dealerul oficial Seat și Cupra, la Top Car Transilvania. Și o să introducem un pic și Compexit, dealerul Skoda. O să intrăm înăuntru, o să facem cunoștință cu Bogdan, care ne va arăta și o să ne explice despre ce experiențe putem să avem la ei atunci când mergem să descoperim o mașină sau mai multe. Haideți cu mine! Salut, Bogdan! Salut! Ce faci? Te așteptam! Uite, astăzi ne-am gândit să arătăm oamenilor un pic cum ar putea să fie o experiență a lor pe la voi. Așa că te întreb din prima, cum primiți clienții și ce le povestiți? Îi primim cu mare plăcere, îți dai seama. Ne gândim că o nouă mașină vom vinde, o nouă mașină vom vedea, sau chiar vom crea, între ghilimele, o nouă mașină în funcție de nevoile fiecărui client. Suntem încântați, într-un cuvânt, la fiecare client și încercăm să-i facem să se simtă foarte bine la noi, între ghilimele, ca și acasă, la ei. Și cum îi îndrumați să se facă alegerea cea mai bună? Încercăm să le aflăm nevoile, în primul și în primul rând. Adică, nu știu, vedem unde vor să folosească mașina, dacă au familie, dacă au copii, dacă, nu știu, le place să călătorească, dacă au nevoie de mașină 4x4, dacă circulă mai mult în oraș, mai puțin, în funcție de ce motorizare ar avea nevoie, în funcție de unde circulă ei mai mult. Cam așa, pe scurt, în zona asta încercăm să le aflăm cât mai mult nevoia ca să putem să găsim un produs cât mai exact, mai precis pe nevoile lor. Fiindcă gama voastră de mașini este destul de diferită și sunt mai multe modele disponibile, aveți noroc că se acoperiți, să zicem, în general, cam toate nevoile clientului care ar putea să intre aici. Odată ce știți care e mașina cea mai potrivită pentru persoana care își dorește o nouă achiziție, cât timp petreceți în mașina și ce îi arătați? Ce face mașina, cum se comportă pe drum, să poată să vadă exact modelul care l-a ales. Undeva la o jumătate de oră, probabil, cam așa 45 de minute, în care clientul se poate bucura de ceea ce îi oferă mașina. Încă un lucru, atunci când e hotărât și spune da, pe asta, pe mașina asta mi-o doresc, ce beneficii poate să aibă clientul ăsta? Pe parte financiară, dacă clientul nu are, să zic, suficient buget pentru a putea achiziționa mașina, putem să-l ajutăm cu finanțare prin credit, finanțare prin leasing, în funcție de persoană. Aici putem să încadrăm atât persoană fizică, cât și persoană juridică. La fel, dacă mașina se încadrează în programul Rabla, va beneficia de un extra discount pe care poate să-l primească de la stat, în funcție de motorizări, dacă e termică sau electrică sau plug-in, hibridă. Bun, și acum că am povestit despre lucrurile astea, vreau să te mai provoc un pic. Sigur. Și să te întreb ceva greu. De exemplu, de ce ar trebui un client să fie mai interesat la o mașină de genul asta, ca Arona, și de ce nu la o Ibiza? Două mașini care seamănă foarte mult. Da, mi-ai pus o întrebare foarte grea, deoarece cele două mașini seamănă foarte mult. Din perspectiva platformei, au o platformă, aș zice, identică, doar că mașina aceasta are un pic, o mică diferență față de Ibiza, datorită de faptul că e mai înaltă și puțin în interior e mai spațioasă, să zic așa. Dar
nu știu, pentru unii oameni, cel puțin în oraș, e mult, mult, mult mai practică, pentru că poți să te urci pe anumite borduri, poți să mai mergi pe un drum mai rău, să zic așa, nu atingi pe jos. În schimb, la Ibița, și aceasta este o mașină foarte interesantă, foarte frumoasă și plăcut la condus, doar că e o mașină, să zic, se duce în zona mai sportivă, așa. Mm-hmm. Asta am putea să mergem și pe un teren mai accidentat, mai rău. Dar o să... Hai să vedem cum arată înăuntru. Aici avem un bord digital, modelul e un facelift, e varianta de vârf, un fere. Fereul acesta, modelul, să zic, faceliftul nou, vine cu bord digital, cu un nou display integrat, diferit față de modelul anterior. Bordul digital are mai multe afișaje pe care poți să ți-l faci cum dorești. Aici, în partea dreaptă, avem meniul principal, adică tot ce ține de mașină, tot ce radio, conexiuni, poți să le vezi în acest display. Partea de jos e partea de climatizare. Aici avem integrat un sistem de conectare prin Wi-Fi a telefonului pentru încărcare. Aici avem o cutie automată. Motorizarea pe acest exemplar este de 1.0-110 cai. Avem și motorizări mai mari. Deci până la urmă, către Arona, dacă îți dorești ceva mai spațios și un pic mai înalt, iar dacă vrei ceva mai stabil, mai sport și îți place mai mult, de fapt, până la urmă, da, de o mașină exact. Mare. Perfect. Păi, mersi mult, Bogdan. Cu mare plăcere. Ne mai vedem. Sigur, eu abia aștept. Am povestit spre final cu Bogdan despre două mașini de dimensiune mai mică, un pic. Dar să știți că gama pe care o puteți găsi aici este foarte variată. Puteți găsi și mașini de dimensiune medie sau mari, care pot fi dotate cu transmisie integrală sau o cutie automată sau manuală după preferință, mașini ibride plug-in și la colegii de dincolo, la Skoda, inclusiv mașini full electrice. Iar un brand foarte interesant pe care vi-l recomand este cel de la Cupra. Mașinile sunt cu adevărat interesante, cu personalitate foarte, foarte puternică și o adevărată plăcere să le conduci. În cazul în care nu găsiți ceea ce vă place sau nu sunteți total mulțumiți de ofertele pe care le primiți aici, inclusiv din punct de vedere financiar, poate nu vă puteți permite o mașină nouă, să știți că au un departament și de autorulate, unde mașinile pe care le au achiziționat sunt verificate și puteți să aveți încredere în ele. Și acolo aveți posibilitatea să le vedeți cu ochii voștri și să le testați. Deci, până la urmă, asta este sfatul meu atunci când achiziționam o mașină, să o achiziționăm de la o sursă sigură, să ne putem uita la ea, de ce nu să o și verificăm și evident să știm că ne place să o conducem și ne simțim bine în ea. Mulțumim pentru atenție, sper să vă fie plăcut materialul pe care l-am filmat astăzi. Să știți că pe viitor eu o să fiu aici tot mai mult, așa că dacă doriți să urmăriți următoarele materiale, abonați-vă la canalul meu de YouTube și de ce nu, haideți să și transmiteți curiozitățile voastre ca să descoperim lucruri cât mai interesante pentru voi despre mașini, despre condus. Ciao!